Salutare, salutare! Eu sunt Mădălin, iar astăzi am plăcerea să vă prezint un dispozitiv extrem de interesant și atractiv, al cărui nume este LG G-Watch R. Spre deosebire de predecesorul său G-Watch, noul G-Watch R a fost remodelat din punct de vedere al designului. Forma rectangulară, cureaua de cauciuc și senzația de prototip sau produs neterminat al primului model produs de LG a fost înlocuită cu forma clasică de ceas, rotundă, dar și o curea confecționată din piele, ce oferă un aspect foarte plăcut și chiar ne aduce aminte de ceasurile clasice. Și la capitolul display s-au făcut îmbunătățiri. Față de modelul precedent, ce folosea un display de tip OLED, G-Watch R beneficiază de P-OLED, același display sau tehnologie ce se regăsește și în telefoanele G-Flex ale aceluiași producător. Ce este așa de special la acest nou tip de display? P-OLED sau Plastic OLED beneficiază de culori mult mai vii, luminozitate ridicată, vizibilitate mult mai bună atunci când sunteți în spații deschise sau în lumina soarelui și nu în ultimul rând un contrast mult mai bun. Rezoluția sa este de 320x320 pixeli, iar printre specificațiile acestei mici bijuterii mai regăsim un procesor Qualcomm Snapdragon 400, 512 MB RAM și 4 GB spațiu de stocare. Poate mulți vor spune, spațiul de stocare este mult prea mare pentru un smartwatch. Foarte adevărat, dar acest spațiu de stocare va fi bine primit atunci când ultima versiune a sistemului de operare Android Wear va adăuga și posibilitatea rulării fișierelor de tip MP3 fără ca G-Watch R să fie conectat la un device mobil. Android Wear vă oferă funcții de citire a mail-urilor sau SMS-urilor, aplicații pentru primirea notificărilor Facebook și chiar aplicații ce permit preluarea și inițierea de apeluri, ce sunt de un real folos celor ce utilizează în mod frecvent căști cu microfon. De fiecare dată când primiți o notificare, G-Watch R vibrează ferm, așa că este cam greu să ratați momentul. Din punct de vedere al funcționalității software, G-Watch R este compatibil cu orice telefon ce rulează Android 4.3 sau o versiune mai recentă, iar conectarea se face prin Bluetooth. Ceasul G-Watch R cântărește 62 de grame cu tot cu brățară și este certificat IP67. Ceea ce înseamnă că rezistă la praf, strop de apă și condiții meteo nefavorabile, dar poate fi scufundat și în apă până la o adâncime de 1 metru, dar nu mai mult de 30 de minute. Unicul buton al acestui ceas este cel de pornire-oprire, iar pe spate se regăsește scannerul pentru bătăile inimii, precum și cei 5 pini pentru reîncărcarea acumulatorului intern, acest lucru realizându-se prin intermediul dock-ului disponibil în pachet. Capacitatea acumulatorului intern este de 410 mAh și poate oferi, conform specificațiilor producătorului, până la 2 zile autonomie. Testele noastre au constat în citirea diverselor mail-uri sau a notificărilor generate de WhatsApp cu luminozitate la maxim, oferindu-ne o autonomie de aproximativ o zi și jumătate. În concluzie, G-Watch R este un smartwatch cu un design foarte plăcut, ce ne aduce aminte de ceasurile clasice, funcțiile sale putând ajuta în îmbunătățirea productivității. Așteptăm cu nerăbdare următorul update al Android Wear, ce adaugă și posibilitatea de redare a fișierelor audio direct de pe G-Watch R. Pentru a afla mai multe și pentru a achiziționa G-Watch R de la LG, accesați site-ul PC Garage urmărind linkul din descriere.